Apa continuă să-i usture la buzunare pe buzoieni. Conform datelor furnizate azi de ANRSC către Campus TV, buzoienii plătesc al doilea cel mai mare preț din țară la apă, 8,16 lei pe metru cub, cu TVA inclus. Doar constanțenii dau mai mult cu aproape 60 de bani. De remarcat că, spre deosebire de constanțeni, buzoienii mai achită lunar și apa meteorică, ceea ce face ca în lunile ploioase buzoienii să plătească cele mai mari facturi la apă din țară defalcat buzoienii plătesc al doilea cel mai mare preț din țară și la canalizare. Doar Raja Constanța are în țară un preț mai mare, 4,67 de lei. Pentru fiecare metru cub de apă înregistrat de apometre, automat compania de apă Buzău percepe 3,09 lei. Și în topul exclusiv al apei potabile, fără canalizare, grație companiei de apă Buzău, buzoienii plătesc al doilea preț din țară. Cu deosebire că aici, primul loc în topul ocupă Bucureștiul, în timp ce Constanța coboară pe 3. Ca în fiecare an, compania de apă Buzău a majorat prețul și în 2013. Dacă anul trecut scumpirea a fost de 15%, la 1 iulie 2013, compania de apă Buzău a majorat prețul cu 10%.